Doamnelor și domnilor, bună ziua! Din nou în studio la știriBotoșan.ro, din nou un invitat. E perioada vacanțelor, vorbeam și săptămâna trecută și acum două săptămâni cu anumiți invitați. Perioada vacanțelor, perioada taberelor. În condițiile astea, am zis că n-ar fi rău să aflăm câteva lucruri despre tabere, despre tineret, despre sport, de la cineva care chiar știe despre ce este vorba. Invitatul de la știri este astăzi Radu Humelnicu, directorul Direcției Județene de Tineret și Sport sau de Sport și Tineret, cum vreți dumneavoastră. Bună ziua tuturor, mulțumesc pentru invitație. Direcția Județeană pentru Sport și Tineret, Botoșan. Așa, eu sunt rămas pe sistemul vechi. Da, la un moment dat în timp a existat și inversiunea asta. Așa. Ce faceți? Ce fac tinerii? Foarte bine fac tinerii. Așa ar trebui să facă, facem bine. Ne bucurăm că am depășit oarecum un an greu în care am fost constrânși și privați de foarte multe lucruri. Începem cu motoarele mai la relanti, dar drumul e drept și mergem înainte. Să fac tabere? Da, anul acesta am reușit să deschidem, să redeschidem tabăra pentru copii și pentru tineri. Suntem deja la a patra serie de copii, nu foarte mari, nu la capacitatea pe care o aveam înainte de pandemie, dar este vorba de a patra serie și una dintre cele mai îmi plac cu inimii mele. Să spun că dacă celelalte erau pentru odihnă, asta e un format de airsoft cu armată, cu militării, deci ceva ce s-a născut la Botoșan. O joacă de copii mari. O joacă de copii mari care acum se transferă către, din 5 la cei mai mici. Pentru că dacă la primele ediții am început cu o categorie de tineri între 14 și 20 de ani, acum am coborât mai mult vârsta pentru că am constatat că există solicitări din ce în ce mai multe, chiar și cei de 10-12 ani. Deci pentru care anul ăsta am și o echipă de bobocei de ăștia mici tăi. Că vorbiți de tabăra de airsoft. Da, tabăra militară de airsoft, un format care acum 5 ani s-a născut la Botoșani, acum 6 ani de fapt, dar ar fi trebuit să fie a 6-a ediție, e doar a 5-a pentru că anul trecut am pășit-o, și care vine în întâmpinarea tinerilor cu oferta asta de a îmbina într-un mod plăcut cunoștințele despre un sport foarte frumos din punctul meu de vedere, pentru că deja sunt și practicant de câțiva ani buni, și cumva rigurozitatea militară, pentru că tinerii noștri trebuie un pic să mai fie scuturați din când în când, să mai lase toate tabletele și telefoanele deoparte, să învețe să-și facă și patul, să învețe să strângă după ei la masă și așa mai departe, să-și mătorii singurei prin cameră. E o tabără tematică, da? E o tabără cu o tematică sportivă, practic, și cu tentă de... Adică, și de unde a pornit ideea? Eu, de exemplu, când am auzit prima oară de tabăra asta de airsoft, prima oară mi-a venit în cap jocul nostru din copilărie, acel pac-pac. Țineți minte, cu tuburi. Asta era, noi suntem crescuți de comuniști, punct. Da. Aia era joaca noastră, a evoluat. Am ajuns la airsoft. Da, se pare că acum vreo 11 ani în România a pătruns acest sport care deocamdată nu este reglementat la nivel de minister sau la nivel de federație, dar ne străduim ca până pe la anul să reușim să formăm și o federație, să o legitimăm și să o scriem la Ministerul Tineretului și Sportului. Și practic ideea a pornit de la o discuție simplă cu colegii de club, la clubul CSABT, deci Clubul Sportiv de Airsoft Botoșani, care au dezvoltat printre primele evenimente din țară cu participarea 200-300 de oameni, să spunem, la evenimente de seniori, de adulți. Și după ce practic a fost toată această eveniment preluat de un alt club, tot botoșinean, da? Am început să spunem, dar copiii de ce să nu încercăm să creăm o pepinieră de sportiv, de viitor sportiv, pentru că airsoft-ul este un sport în care sportivul se legitimează de la 18 ani, pentru că este un sport care presupune și un grad de risc din cauza acelor bili care pleacă cu o viteză foarte mare din replicile de arme. Și tocmai de aceea ne-am gândit să încercăm să ne creăm și o pepinieră pentru viitorii membrii ai clubului. Acum câți tineri sunt în tabăra asta? 28. Când ați deschis? 28, marți, nu? Da, da, am deschis marți pe 3, este deja finalul celei de-a doua zile de tabără, 28 de copilași, avem între 10 și 19 ani, parcă are cel mai mare, dar se lucrează pe plutoanii
corespunzătoarei vârstelor, nu i-am amestecăm chiar pe cei mari, pe cei mici, dar au activități comune, de exemplu, cel cu partenerii noștri, care poliția, jandarmeria, ISU. Astăzi, de exemplu, a fost jandarmeria și în momentul ăsta cred că se mai află SASU, deci de la poliție. Adică specialiști. Specialiștii de la poliție. Da. Mâine o să avem vizita colegilor de la ISU, care din nou o să le explice copiilor parte de intervenții mici, intervenții prim ajutor, o să le explice despre cum folosesc autoutilitarele. Știți ce vreau să vă întreb? E cumva un pas spre cariera militară povestea asta? Eu cred că este o descoperire, adică copilul își poate descoperi veleitatea de viitor militar într-o asemenea tabără. Foarte mulți dintre cei care ne-au trecut pragul de-a lungul celor 5 ani, acum se află în academii militare, sunt studenți în academii militare, pe diferite arme sau deja au terminat, că avem și care au absolvit anul ăsta sau anul trecut. Deci au venit practic din curiozitate într-o tabără de airsoft, exact. Descoperă plăcerea de a sta aproape de zona asta, după care se orientează spre zona militară. Spre un liceu militar. Deci avem și participanți care acum sunt în anul 2 sau 3 de liceu militar. Deci, da, poate fi. Deci până la urmă e un succes pe toate planurile. Din punctul meu de vedere, da, a fost un format reușit și sperăm să-l ținem cât mai mult, pentru că de 2 ani de zile Ministerul nu ne mai susține financiar. Până acum 2 ani era un format susținut masiv de către Ministerul Tineretului și Sportului prin programul de taberi naționale. Din 2 ani cu pandemia, cheltuielile s-au transferat puțin în altă parte, din 5 mai complicat. S-au diminuat. S-au diminuat veniturile pentru genul acesta de activități. Atunci, acum mergem practic pe ceea ce plătesc părinții 100% în programul ăsta. Deci cel care intră efectiv își plătește tabăra. Deci plătește tabăra fără nicio problemă, deși este una dintre taberele nu foarte ieftine, pentru că presupune consum de materiale foarte mult, materiale deci de protecție. Tabăra costă cât costă, ci materialele care Care se folosesc și echipamentele de protecție, ochelari de protecție, mască de protecție, anumite vesti de protecție pentru perioada de joc. Masa și cazarea este pe același tarif ca în oricare altă zonă din țară, bine, cu mici diferențe. Colegii mei la Poiana Brașov își permit să plătească mai astfel, adică să aibă o tabără mai scumpă, eu puțin mai ieftin, dar nu mari diferențe, deci nu. Bun, este clar, e un succes, a fost o idee pornită de la zero, ați povestit cum. Mi se pare o mare realizare pentru Botoșani, mai ales mi-aduc aminte acum vreo 3 ani de zile, dacă nu, 3 sau 4, nu mai știu, când a fost o acțiune extraordinară la dumneavoastră, foarte, foarte mulți, nu mai știu exact, 3-4 ani probabil era. Da, un... da. Deci cu siguranță o să mai vedem acțiuni de genul ăsta, asta încerc să zic. Sigur că da. Ce am văzut, da, o să mai vedem. 100 de copii din toată țara, în fiecare an, timp de 5 ani, care duc numele Botoșanului și adică au niște reacții după tabără neașteptat de plăcute pentru noi. Adică legăm prietenii între instructori și copii, au rămas legături noi și acum ținem legătura cu participanți la primele 2-3 tabere, care unii sunt prin Anglia, studenți, nu știu ce, și noi vorbim, adică și acum păstrăm legătura. Ce mi se pare? Sunteți directorul Direcției Județene Tinere și Sport. Mi se pare interesant un lucru. Sportivii noștri, hai să zicem că avem o medalie de aur care tot de o botoșăneancă e luată. Felicitări, felicitări. Împreună cu Suceveanu. Pe calea deci, asta, da. Bucovina și zona Bucovina aduce singura medalie pentru România, da? Avem o mulțime de oameni foarte, foarte inteligenți, da? Nu vorbesc de Eminescu, nu vorbesc de Iorga, ci vorbim de contemporani. De prezent, exact, da. Deci nu vorbesc de istoric. Vorbim de oameni de acum. Ei, uite și elemente de genul ăsta, de fapt, duc Botoșaniul departe. Absolut. Se pare extraordinar că sunt lucruri care se întâmplă sub ochii noștri. Asta e cel mai important. Care par banale la prima vedere, da. Da, ce, rutina unei tabere, ce o să fie? Asta e, ce mare lucru, da. Așa o tabără de airsoft. E bine, te duci la mare și vezi că vorbesc cu oamenii de tabără de airsoft la Botoșani. Wow! Mai mult. Haideți ca să nu o lăsăm chiar așa. De 3 ani de zile am făcut și în Vâlcea același format cu aceeași echipă de instructori, tot de la CSABT. Am redeschis practic tabăra de la Brătișor, care a închisă și într-o stare deplorabilă. Ne-am dus, am
ajutat la renovarea ei, noi am muncit să o repunem, să o redeschidem, am montat uși, am pus tot și am băgat 80 de copii în același program din zona de sud și, și vest a țării. Iar pentru la anul vrem să încercăm și cu litoralul, o să mergem un stagiu de cel puțin 5 zile, probabil la Costinești cu un partener. Eu am avut surpriza în partea aia, da. S-aud de da? Noi. Da. Păi de adică da. Ceva de genul, auzi de Fece Botoșani, auzi de luptători, da, Alexuc, auzi de... Da, deci, canotorii noștri. De canotori, sunt da. O mulțime de lucruri care nu s-au întâmplat ieri și vorbim de, cum să zic, cu dragoste despre trecut. Nu, vorbim de ce se întâmplă astăzi. De prezentul care încă este pentru Botoșani glorios, ca da, să spun așa, să folosesc da, nu avem economie, nu avem alte chestii, dar asta nu înseamnă că nu avem oameni. Resursă umană avem. Resursă umană, e fantastic. Bun, evident, tabăra de airsoft este importantă, dar aveți și alte activități. Mai pleacă tineri în vacanțe, mai pleacă tineri în tabere? Da, tinerii pleacă. Din păcate, nu mai pleacă neapărat în mod organizat prin Direcția de Sport și Tineret. Până acum vreo 10 ani, să spunem, făceau, da. Aproape toate plecările erau făcute prin Direcția de Sport și Tineret. Era și o mică parte de venituri la bugetul nostru al direcției, pentru că sunt ca sau în comision la trimitere. Dar de foarte multă vreme, de când s-au acreditat privații, tabele private, dar tot sub oblăduirea tineretului și sportului, nu s-au mai putut controla foarte bine aceste plecări, aceste formări de grupuri de către profesori. Și cred că poate și mai bine în felul ăsta că s-au dat drumul la o libertate de exprimare tuturor și își pot alege fiecare unde să ducă, nu neapărat apelând la noi. Deși noi aveam centralizat o listă, adică o ofertă națională. Să știa tot timpul. Tot timpul știai acolo, dom'le, uite, ăsta e tabloul taberelor de la momentul ăsta. Venea profesorul și alegea, punea, asta mergem, aici mergem. Da, acum fiecare dintre cutezătorii profesori care și-au mai... și au inima în dinți să mai își asume responsabilitatea de a pleca cu un grup, da, pentru că să știți că din ce în ce mai puțini profesori au curajul ăsta, cred că și-au cam format anumite locații în care, adică au format o relație în timp cu anumiți parteneri și cam aleg singur să duc, nu mai au nevoie să treacă la noi. Și bun, da, nu mai există totuși nicio zonă unde se centralizează datele astea, adică nu se știe. Din păcate, pentru ceea ce este tabără privată în România, în acest moment nu se mai monitorizează, nu mai este monitorizat din... pentru că este un cod caien pe care doar fiscul poate controla să vadă dacă este sau nu. Înțelegeți sensul întrebării, eu da? Înțeleg foarte bine, dar nu am înțeles de ce ministerul a renunțat de acum 4-5 ani de zile la monitorizat, pentru că noi practic acreditam prin Ministerul Tineretului și privații. Deci nu interveneam asupra lor. Cu absolut nimic. Dar să știm măcar. Aveam cunoștință de ei, cine sunt acreditați, ce condiții oferă. Adică astăzi nu prea mai știm nimic despre ceea ce oferă privații din zona asta. Știm doar că noi, din 146 de tabe sau 48 de tabe care are Ministerul în administrare, mai funcționează doar 60 în moment. Atât ca informație generală despre sistemul de fără tarmene. A ști totuși decât fără a exista decât informații minime, ca să zic minime, așa. Da, da, dar cu siguranță avem din piață informații că private sunt foarte multe, dar nu știm, nu știm. De ce exact, întreb? Mă rog. Mai purtam discuții cu unii cu alții, iar anumiți părinți, vă dați seama, privesc în urmă și se gândesc, domnule, plecam în tabără la Bucșoaia, plecam în tabără habar n-am la Năvodari, că da, mulți dintre noi sunt legați de acele tabere la Năvodari cu colace și cu profesorii care fluierau după noi. Trebuie să recunoaștem, adică să ne aducem aminte. E adevărat. Cea mai frumoasă tabără de la mare. Pe asta zic. E extraordinar de frumos și mă întrebam, domnule, mai merg astăzi? Eu, de exemplu, îmi iau copii, vecinii mei și au copii, se urcă în mașină, pleacă la mare. Da, pleacă avem la munte. Avem, Sindu administrează acea tabără de care spunem noi din tabăra Năvodari, cum a rămas așa în mintea noastră. Este vorba de tabăra Delfinu, care aparține de o asociere sindicală, care practic managerează după Revoluție acea tabără. Noi am avut, Ministerul Tineretului și Sportului a rămas, a avut și înainte și a rămas cu Victoria, care este... Dacă vă aduceți aminte, piste șosea, peste drum din Delfinu, cum ar fi venit, nu-i pe partea cu marea, deci nu-i pe partea cu plaja, și care este de lăsare, în paragină totală. Adică, probabil, la un moment dat, aceste tabere nefuncționale vor
vor trebui să fie redistribuite undeva, ori în zona asta de tabere, ori poate date către administrații locale și găsit o soluție comună cu partenerii din administrația locală. Probabil se va externaliza sau se va găsi o formulă. Când am întrebat pentru că eu mă gândeam la tinerii din Botoșani care mai știu că mai pleacă, sunt tabere specifici, nu știu, chiar în momentul ăsta vă spun o informație pe care o știu pe surse, pentru că n-am nicăieri așa, cel puțin la Costinești sunt peste 80 de tineri, sunt două grupuri care depășesc cred că 80 de tineri, care sunt tineri liceeni din Botoșani. Astea sunt informații care teoretic m-ar fi plăcut să le aud. Da. Dar și într-un mod mai concret, adică exact, mai precis. Dom'le, uite, am 150 din care 3 la Costinești, 2 la nu știu ce. Ceva de genul, știu că am 3000 de liceeni, da? Mm-hmm. Din 3000 de liceeni, nu merg toți, dar ar fi o satisfacție să aud că, dom'le, din 3000, 800 au plecat în tabere, nu contează unde. Așa este. Pentru că a pleca într-o tabără înseamnă, de fapt, a schimba experiențe, a lărgi orizonturi, înseamnă a crește un anumit grad de experiență în relațiile interumane. Exact. De asta insistam. Și din păcate, de câțiva ani, acel program național de tabere sociale care făcea în așa fel încât să mai ajungă la mare și la munte și copiluți care nu au posibilități acasă foarte multe, a dispărut și ea. Știți cum este? Sunteți directorul Direcției Județene Tinere și Sport. Știți, pe de altfel, la fel ca și mine, de altfel, că sunt foarte mulți tineri în zona rurală care dacă au ajuns vreodată la mare, au ajuns doar prin intermediul unor tabere, unor programe sociale. Genul, da, pe care le dezvoltam ministerul și din păcate de câțiva ani nu le mai dezvoltă. Deci noi la Botoșani aveam undeva între 220-240 de locuri pentru taberele sociale. Și mulți din ei atunci doar ce au fost. Da. Dar parte din ei doreau la mare, dar știți că marea nu era neapărat o destinație dorită. Mai intervenea ceva. Într-o familie care îndeplinește criteriul de a trimite copilul într-un asemenea program, e posibil să se bucure că copilul are posibilitatea să meargă acolo, dar s-ar putea să nu se bucure foarte tare că nu are restul celorlalte, facilități de îmbrăcăminte, de susținere a altor cheltuieli ca acel copil să ajungă chiar acolo. Pentru că s-au întâmplat cazuri în care am spus, da, noi plătim masa și cazarea și transportul. Da, dar mai are nevoie de un papucel, de o hăinuță, de ceva curat, fără de care nu se poate duce acolo. Deci aceeași tristețe în discuții și de care nu putem scăpa. Da, nu prea putem scăpa aproape niciodată de mica povară a unor lipsuri în anumite zone. Da, e trist. Asta nu înseamnă că dumneavoastră nu aveți activitate. Aveți o activități avem foarte activități. Multe. Așa, ce mai faceți în afară? Aveți tabăra de airsoft? Da, am avut tabere de odihnă, o să mai avem, sper să mai am cel puțin două serii de tabere de odihnă unde copiii vin tocmai ca să ne cunoască pe noi botoșenenii, se plimbă pe la ipoteci, se plimbă pe la casele memoriale, îi ducem pe la muzeii de istorie, adică ne cunosc la noi acasă, recunoaștem că mai pleacă și într-o excursie două și prin Bucovina, că suntem foarte aproape și majoritatea... La urmă, suntem frați. Da, asta, de-aia nici nu ne supără prea tare faptul ăsta, că suntem aici, noi suntem poarta, cum îmi place mie, spun poarta de intrare în Bucovina. Botoșani este poarta de intrare în Bucovina și atunci ei vin și merg o zi, două, fiind în tabără de odihnă și în excursiile astea. Neamț, Suceava, da. Am avut chiar un invitat destul de importantă în contextul turistic, care îmi spunea așa, domnule, să știți că colaborarea între Botoșani și Suceava noi nu o vedem, dar este extraordinar de fructuoasă. Adică cei din afară, zic, care nu sunt direct implicați, cum suntem noi, cititori de ziare, ne uităm la televizor, nu știm, dar se pare că există o relație foarte, foarte strânsă între organizatorii de circuite, Și mi-a zis, nu există turist care să vină la Botoșani și să nu meargă în Suceava, sau invers, să vină în Suceava, să ajungă până la cetatea Sucești și să nu vină să vadă Ipoteștiul. Da, sunt legate între... Dar nu prea ai cum să... Pentru că, cel puțin, de când mă știu eu și am... din școală, lucrurile astea au fost împreună, adică nouă ni s-a inoculat și o parte din profesori transmit lucrul ăsta mai departe și copiilor, că avem niște valori și odată ce mergem într-o zonă acolo, hai să vedem și aia, și aia, și aia, pentru că toate fac parte din pachetul, din zestrea noastră și
De ce nu-i păcat pentru 50 de kilometri, pentru 70 de kilometri să nu mai așa este. Ne îmbogățim cu ceva când ajungem în capătul ăla de țară, nu? Așa da, aici. Ele sunt practic un pachet, o zestrea noastră care încet, încet, dacă reușim să o transmitem deci, într-un fel trebuie să cum să zic, să acceptăm sau să conștientizăm că de fapt cele două județe sunt la pachet. Cam da. Și probabil că într-un context viitor de regionalizare pe care tot din ce în ce mai des auzim acest cuvânt, nu? Descentralizare, regionalizare, ele una fără alta nu prea se pot întâmpla. Știți de ce zic? Pentru că îmi spune așa, ajung la Suceava la cetate și mă duc la Ipoteș, la Eminescu, trec pe la Agafton, merg pe drumul mănăstirilor, iarăși... Da, mă opresc și la Corniș, aș fac la Cornișa. O baie șosau în complexul ăla atât de frumos pe care îl avem și care începe să devină exploatat, cred că din ce în ce mai cu folos. Da. Încercăm să avem parteneriat cu toată lumea, dar am inclus Cornișa și pe pachetul nostru, pe oferta noastră, adică noi anunțăm copiii care sună pentru a cere o ofertă la noi, noi avem pentru o sumă foarte mică și o zi sau o jumătate de zi la Cornișa și păcat să nu plătiți 20 de lei să... Păi a fost domnul Țurcanu acum două zile într-o discuție și îmi spunea, domnule, da, în zona de este a României, îmi cer scuze, în zona de este a României nu există ceva similar. După ce am deschis și rafting-ul, da, lucrurile s-au schimbat radical. Rafting-ul chiar este unic în toată regiunea asta și dacă o să țină tare legătura cu federația și o să încerce să aducă măcar o competiție din nivel național la Botoșani, eu cred că iarăși o să fie un motiv în plus de a, de a, știți de a cum veni este? Aici. Facem istoria împreună, în sensul că dumneavoastră o faceți, iar noi o scriem, știți? Mi se pare un lucru foarte bun când ne sprijiniți în felul ăsta frumos, că arătați cumva într-un mod pe munca pe care o facem noi. Știți cum este diferența, ce spunem, așa, diferența între a scrie și a face istoria. Da. Cele două da, elemente. Dar sunt foarte bine, le stă bine împreună. Deci chiar dacă unii scriu doar și alții. Da, okay. O și fac. Ziceam că mai aveți și alte activități. Ce se mai întâmplă la Agafton? Știu că e frumos acolo. Într-un an normal ar fi trebuit să se întâmple multe. Un motofest ar fi trebuit să se întâmple, un festival al primăverii care îl aveam cu un partener privat din Botoșan și care încercam să-l punem pe picioare chiar în anul pandemiei, dar din păcate s-a dus. Adică avem adică proiecte studențești, proiecte ale ONG-urilor din Botoșan care pe diverse finanțări, pe când la concursul local de proiecte, la Consiliul Județean sau la Consiliul Local Erasmus și așa mai departe, încet, încet am reușit să-i cam atragem să-și facă activitățile la noi. Deci ne încercăm să fim cât mai deschiși pentru toate activitățile care sunt dedicate și cu și pentru tine. Deci, cu alte cuvinte, alături de toate celelalte zone, și zona Agafton, practic, vin în întâmpinarea oricărei idei. Absolut. Da, există o mare deschidere și cred că am avut câteva experiențe de-a lungul anilor inedite, adică nu le-a anticipat nimeni, dar prinsă din zbor ideea, am îmbrățișat-o repede și am transformat-o într-un proiect frumos de două zile, de trei zile, de o săptămână, indiferent de cum. Și în felul ăsta cred că am și reușit să creștem puțin gradul de ocupare, adică de la un, nu pot, numai 15% să spun în 2005 spre 95%, da? S-a făcut în timp, s-a făcut cu munca asta, cu ideile astea prinse din zbor, transformate în proiecte frumoase, cu colaborări și cu parteneri care nu ne-au, adică pe care nici noi nu i-am abandonat și nici ei pe noi. Deci în timp și cu muncă, cam asta. Da. Centrul de tineret iarăși este pentru noi un mod prin care putem să ajungem la tineri mai ușor și în felul ăsta să legăm și cu activitatea de tabără. În centrul de tineret acolo avem doi consilieri care sunt zi de zi alături de liceenii noștri, de tineri, în parteneriat cu Palatul Copiilor. Iarăși avem foarte multe activități pe vară, atelieri, muzică, pictură, deci nu ne plictisim. Noi chiar vara nu dormim. Vorba. Chiar nu dormiți, da. Da. Nu, adevărul este că pentru zona asta, ce spuneați, pictură, arte, este extraordinară zona. Da. Știu, da. Și sunt copii talentați mulți. Noi ne uităm la Palatul Copiilor care reușește să adune copii simpli care spune, păi, îi pui un creion în mână,
dacă întâlnesc ce iese din mâna lor și dacă mai sunt și îndrumați corespunzători și slavă Domnului și aici stăm bine că avem profesori pregătiți și deschiși să lucreze cu copiii, da, foarte, foarte frumos. Noi mai sprijinim cu ceva bănuți și iarăși rămâne în urmă lucrurile. Ce vreți să mai, ce proiecte noi vă gândiți să mai faceți? Multe, deci, multe vreți să reluați, bănuiesc, da, cele care le-ați pierdut anul trecut, așa, cu ghilimele de rigoare, da, ca să ne înțelegem. Am mai avut o tabără împreună cu... Și nu, fără vina noastră sau a noastră, da, asta este, a fost, da, pandemia. Asta a fost contextul internațional, exact. Până la urmă nu cred că cineva poate să spună că este vina noastră celor, da, da, din, da, local sau nu. Mai avem partenerii APM-ul și Clubul Sportiv Daua. Am avut proiect tot așa, o tabără deschisă pentru copii de vârste mai mici, în care învățam să se împrietenească cu natura, să facă sport, adică să pună un cort în păduri, să facă foc în păduri. Un fel de tabără de mic cercetaș, în care totuși mai aveau și aplicații sportive împreună cu Clubul Sportiv respectiv, care era partener în proiect. Și idei de genul ăsta, de a împleti sportul cât mai mult cu alt gen tematic de tabără, cred că e lozul câștigător, pentru că altfel nu prea convingem lumea să facă sport și mai ales pe cei mici. Da? Îi păcălim în ghilimele cu o temă, după care cumva introducem și latura asta sportivă a festivalului de volei, festivalul de volei pentru copii și tineret, pe care l-am început cu regretatul Cornel Strujan și am ajuns și ăsta la 17 ediții sau ceva de genul ăsta, și care iarăși l-am întrerupt și ne-am dorit să-l reluăm. Deci, practic, îmi spuneți cu alte cuvinte că a venit momentul, ca ușor, pas cu pas, să reluați activitățile. Să reluăm activitățile și să găsim soluții să oferim copilului într-o tabără din secolul 21 alternative de timp liber, nu doar cele clasici în care stă doar la soare. Pe tabletă. Și pe tabletă. Deci, da, vrem telefon să mai dinamizăm nou. Și să-i oferim o gamă cât mai largă. Apropo, cum îmbrățișează tineri? De exemplu, eu am două adolescente acasă, dependente de telefon. Orice l-aș cere, indiferent când îl cauți, stă cu ochii în telefon. Cum îi apropiați pe zonele astea tematice? Le tăiați telefoanele, le băgați în cutii? În primul rând că cu cât au activitate, adică ziua mai plină, activități diverse și de interes, ei la aceste activități nu au voie cu telefoanele. Adică telefonul rămâne pe cameră, mergem la activitate. La mesele de prânz, în pauza aia pentru prânz și așa, și mai asta de seară, atunci toată lumea stă pe tabletă, comunică cu, deci, familia, ca să cu părinții. Cu... Să nu credeți că decid clar, de exemplu, în cazul nu, meu, că e o greșeală cu telefon. Nu, nu este o greșeală, ci doar întrebam cum îi atrageți, da, în alte, deci, zone. Încercând să le oferim, să le atragem atenția cu alte activități, iar pe seară nicio problemă. Și cum răspund? Păi, la început, cu suspiciune, așa, că nu prea s-o obișnuiți, parcă are lipiș telefonul ăla, dar ce mă mir că pentru noi, ei, adulții, care n-am crescut cu el în mână, aproape că a devenit din neînchipuit să plec de acasă fără telefon sau din mașină, dacă l-am uitat, e o mare problemă. Jale. Da, iar ei care s-au născut cu tabletele în mână, da, deci nu. La urmă, eu cred că se poate și unii dintre ei... De fapt, aici timpul petrecut cu telefonul și tableta, de fapt, e o problemă, nu faptul că le utilizăm. Păi exact, da? nu e o problemă. Și atunci aici încercăm să furăm timp de la tablete pentru alte activități. Până la urmă, îi extrageți dintr-o lume în care trăiesc zi de zi și îi duceți într-o lume de care ne-am bucurat noi, de fapt. Da, frumoasă. Noi chiar ce copilărie frumoasă. Exact, am despre avut asta vorbim. Afară, în aer liber, cu tot afară, felul aer... de... Asta, da, oferiți, din câte înțeleg. Încercăm. Sau încercați cel puțin. Bun. Cam asta a fost pe scurt discuția de astăzi. Alte elemente, eu știu că aveați o mulțime de, în afară de ce mi-a spus, airsoft, copiii care vin pe handball, ceilalți care volei, spuneați volei, ce mai aveați? Mai aveți ceva, eu știu, spre zona culturală, spre... Am avut câteva tabere de creație cândva, dar s-a întrerupt cumva legătura cu cei de la Centrul Național și în felul ăsta n-au mai ajuns la noi, că practic venind acei artiști plastici care aveau un stadiu de pregătire
și îl făceau la Gafton. Și copiii noștri cazați beneficiau, să spunem, de atenție, pentru că încercam să le dăm măcar două ore pe zi din program să lucreze împreună cu artiști. Și are și așa o chestie frumoasă. Dar este absolut firesc, e ca și cum mai pun. Deci da. Pui un copil doritor, care este ca un buretă, să ne înțelegem. Copiii sunt ca niște bureți. Absorb informații. Dar absorb informații frumoase, ținându-i în contact cu oameni, cu oameni care, care chiar fac lucruri frumoase, exact. Și da, oameni talentați. Da, deci multe idei ar fi. Avem, slavă Domnului, foarte multe idei. Problema e că încet, încet să încercăm să intrăm în normalitate și cred că după aia totul vine de la sine. Și la dumneavoastră se vorbește de valul 4 sau încă nu? Sincer, da, adică nu prea se vorbește, se aude doar. Da, pentru că nouă nu ne place să vorbim neapărat despre valurile astea, care probabil că o să mai vină multă vreme de aici încolo, o să fie probabil și 5 și 6, sub o formă mai gravă sau mai puțin gravă. Dar părerea mea este că educația copiilor nu se poate face numai online și interacțiunea umană nu o poți înlocui cu aproape nimic, sau cel puțin nu suntem ajunși noi, omenirea, încă la nivelul la care se înlocuiești cu succes 100%. Deci sunt pentru școala fizică, sunt pentru activitățile fizice și interacțiune cât mai mult. Când v-am întrebat, este pentru că știu că astfel de activități, precum le aveți dumneavoastră, sunt primele afectate. Așa este. Totuși, digitalizarea care e pe, și în intră destul de brusc acum și în administrație, nu ne-a oprit 100% să ne întâlnim. Am avut tot felul de activități, proiecte, online, doar online, un an de zile. Dar parcă, încă o dată spun, ar fi bine moderat. Vorbeam, cu moderat. Vorbeam cu cineva și îmi spunea, lipsește taciu. Atingerea. Da, deci interacțiunea cu omul, altfel când te uiți în ochii lui, când ai posibilitatea să îi dai o palmă peste umăr sau să-l lovești, sau n-ai cum, mai ales tinerii au nevoie de contact, au nevoie de atingeri, de căldură, n-ai cum să obții asta doar pentru un ecran. Și de asta spun, în activitatea noastră de preferat, să ținem cât mai departe de noi valurile astea care vor veni și să ne putem face. Domnul Humelnicu, ce să zic? Mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația de a vorbi despre tabere. Eu vă mulțumesc tare mult și mi-a făcut plăcere reîntâlnirea noastră. Da. Tineret, despre ceea ce faceți, rămâne să ne mai auzim, poate în toamnă, poate mai încolo, dacă poate nu mai avem de-a face cu vreun val 4. Cine știe? Și atunci vom putea vorbi din normalitate în zona asta, ceea ce ar fi fantastic. Absolut. Da. Ce să zic, doamnelor și domnilor, mulțumesc tare mult că v-ați uitat la emisiunea noastră. Pentru mine a fost o plăcere să vorbesc despre tineret, tabere, este vară, toată lumea vrea să umble, să colinde pădurile, să meargă la mare, la munte, să meargă la Gafton, să meargă în zonele astea, absolut toată lumea. De asta este normal să vorbim cu cei care diriguiesc activitățile astea din județ și ne pot spune și despre una și despre alta. În fine, ce să zic? Este vară, este frumos, vă doresc o zi bună, la revedere! La revedere!